Vă mulțumim că ați ales să vizionați această scurtă prezentare. În câteva minute o să aflați mai multe despre compania americană Global Domains International, GDI, pe scurt. De asemenea, aveți oportunitatea de a vă alătura milioanelor de parteneri GDI din întreaga lume și ocazia să vă schimbați viața pentru totdeauna. Majoritatea dintre noi își doresc să ducă o viață lipsită de griji materiale și să aibă independență financiară. Cu toții ne-am dorit să obținem un venit lunar cât mai mare, dar să depunem un efort minim pentru aceasta. GDI îți oferă această oportunitate unică. Global Domains International este o companie americană înființată în anul 1999. GDI este cotată ca fiind printre primele 30 de companii americane cu creștere economică rapidă, așa cum este relatat de către Inc.com, respectiv Inc. Magazine. De asemenea, GDI este recunoscută internațional de către DSA, Direct Selling Association, Asociația pentru Vânzări Directe. GDI este o companie sigură și de succes, recunoscută internațional și acreditată oficial, cu o mare vechime pe piață. Cu toate acestea, ați auzit până acum de GDI? Probabil că nu. Deși sunt milioane de parteneri în întreaga lume, GDI are o cotă foarte mică din piața globală de utilizatori internet, aproximativ 1%. Asta înseamnă că mai sunt cel puțin 1 miliard de potențial parteneri în întreaga lume, număr care crește mereu. Probabil vă întrebați cum puteți obține bani cu GDI. În primul rând, trebuie menționat că GDI deține dreptul asupra tuturor paginilor de internet cu extensia WS. Prin urmare, toate domeniile care se termină în WS sunt proprietatea GDI. Un domeniu sau pagină de internet reprezintă adresa virtuală a unei persoane sau companii, de exemplu www.google.com sau www.yahoo.com. Probabil vă gândiți că nu toată lumea are nevoie de un domeniu web sau o pagină pe internet cu extensia WS, dar afacerea pornită de GDI și modul de a promova aceste domenii este complet revoluționară. Practic, GDI nu oferă numai domenii de internet, oferă ceva ce însăși clienții săi au realizat încă de la început. GDI oferă o sursă de venit lunară, fără ca partenerii sau clienții săi să vândă sau să aibă cunoștințe de specialitate în domeniu. GDI se bazează pe 3 elemente principale de succes: nevoia fiecăruia de a obține un venit lunar cât mai mare, efectul unei simple recomandări și puterea factorului de multiplicare. Prin urmare, nu trebuie să vindeți nimic, trebuie doar să prezentați altor persoane această oportunitate de a obține un venit lunar suplimentar substanțial. Toți ne dorim acest lucru, cu un efort minim putem reuși, trebuie doar să avem puțină răbdare și încredere. Ca să începi această afacere, trebuie mai întâi să te înscrii la GDI. Pentru aceasta ai nevoie de un cod de acces sau username, pe care îl poți lua chiar de la persoana care ți-a arătat această prezentare. Odată ce ai propriul cont, vei avea și tu un cod de acces personal, pe care îl vei putea da la rândul tău altora, împreună cu multe alte materiale ajutătoare, precum filme, documente, link-uri utile și, bineînțeles, propria ta pagină cu extensia WS. Odată ce te-ai înregistrat, vei intra într-un sistem de 5 nivele. Primul nivel va fi cel cu persoanele recomandate direct de tine. Al doilea nivel este reprezentat de persoanele recomandate de cei din nivelul 1 și așa mai departe până la nivelul 5. Pentru fiecare persoană care se înscrie datorită recomandării tale, vei primi $1. Vei mai primi $1 pentru fiecare persoană care se află în acest sistem de 5 nivele. Crezi că $1 e prea puțin? Sistemul de 5 nivele și multiplicarea. Să luăm un caz pesimist. Să presupunem că recomanzi numai 2 persoane. Fiecare reușește să recomande încă 2 și așa mai departe. În acest caz vom ajunge la suma totală de $62 pe lună. Poate că spui că $62 pe lună e prea puțin, dar crezi că poți recomanda numai 2 persoane? Crezi că fiecare nu-și dorește să câștige cât mai mult? Gândește-te cum ar fi dacă ai recomanda minim 3 persoane și acelea ar găsi încă 3 și așa mai departe. În acest caz ajungeți la suma totală de $363 pe lună. Gândește-te cum ar fi dacă ai avea cel puțin 5 persoane înscrise și acelea ar avea la rândul lor câte 5 și așa mai departe. În acest caz ajungem la suma totală de $3.905 pe lună. Devine interesant?
Pentru a avea succes, trebuie să încerci să ai cel puțin 10 persoane direct recomandate de tine. Nu uita, acest venit va crește în fiecare lună în funcție de numărul de persoane din structura ta și îl vei primi mereu. Gândește-te câtor persoane le poți prezenta această oportunitate numai într-o singură lună. Chiar dacă ai deja un salariu destul de mare, trebuie să te gândești că nu lucrezi pentru tine. Dacă ești liber profesionist, consultant pentru anumite servicii financiare sau agent de vânzări într-un sistem MLM, cu atât mai mult vei fi interesat de această oportunitate. Chiar dacă ai deja propria ta afacere, vei dori să ai cât mai multe surse de venit. De unde provin banii? Toți știm că pentru a face bani trebuie să investim bani și să muncim. Fiecare partener GDI plătește un abonament lunar de $10. Nicio afacere sau oportunitate financiară nu este gratuită, dar nicio afacere sau oportunitate similară nu este atât de ieftină și accesibilă ca cea oferită de GDI. Distribuirea banilor. Din cei $10, GDI plătește $5 către structura de 5 nivele a fiecărui client, iar restul de $5 sunt destinați costurilor interne și profitului companiei. Gândiți-vă că doar cu $10 pe lună puteți obține venituri mult mai mari în scurt timp, venituri care vor crește mereu lună de lună. Chiar dacă recomandați puține persoane, tot veți putea să recuperați cei $10. Credeți că $10 pe lună e mult? Cât costă să porniți o afacere personală? O afacere presupune mulți bani, timp, proceduri complicate și birocrație. Gândiți-vă cât plătiți lunar la utilități, la abonamentele TV, internet, telefon mobil, transport, mâncare, haine, etc. Cei $10 nu reprezintă o cheltuială, reprezintă o investiție în viitor, o schimbare de care ai nevoie și primul pas către libertate. O simplă recomandare. Ai stat vreodată să te gândești de câte ori ai recomandat un produs sau serviciu unei rude sau unui amic, iar acea persoană a cumpărat produsul sau serviciul pe baza recomandării tale? Ai câștigat ceva de pe urma acelei recomandări, de la firma care comercializa acel produs sau de la furnizorul de servicii? Probabil că nu. Să presupunem că ai vedea un film bun la cinema și l-ai recomanda altora. Imaginează-ți că vei primi $1 pentru fiecare persoană care a văzut filmul pe baza recomandării tale și $1 pentru fiecare persoană recomandate de persoanele direct recomandate de tine și așa mai departe. Aceasta este puterea multiplicării. După ce ai vorbit direct cu toate persoanele pe care le cunoști, nu ezita să folosești internetul. Internetul nu are frontiere și este o piață globală în continuă dezvoltare. Dacă deja petreci timp zilnic pe internet, poți folosi și pagina ta personală cu extensia WS oferită de GDI, poți folosi bloguri, forumuri, e-mail, Messenger și altele. Alătură-te acum echipei GDI. Pentru a face parte și tu din această afacere, trebuie doar să te înscrii. Ai nevoie de un calculator conectat la internet, o adresă de e-mail valabilă, un card de tip Visa sau Mastercard care poate fi folosit online. Dacă nu ai card și dorești unul nou, trebuie doar să-ți deschizi un cont curent la o bancă și să soliciți un card de debit pentru plăți online. Depune pe acel card minim $10 sau contravaloarea în lei. Nu lăsa ca această oportunitate să treacă pe lângă tine. Nu aștepta ziua în care prietenii tăi vor veni la tine entuziasmați cu această propunere, când tu le-ai fi putut spune mult mai devreme. Investiția pe care o faci este foarte mică, dar îți poate oferi în timp independența financiară de care ai nevoie. Totul depinde de tine. Vă urăm mult succes!